Cred că noi suntem ultima generație de ciobani care mai ținem oi. Spațiul nostru a rămas mioritic. Ce frumos aici, aer curat, tot ce ai nevoie. Ce trebuie mai mult dat? Dar păstoritul începe să dispară. Nu le mai place el nici la aia care sunt mai în vârstă, dar păi la tinere. Ușor nu e. Noaptea ursul, ziua lupul. Cine mai merge azi cu oile la păscut? Mi-am cumpărat casă la 20 de ani, se poate trăi și după oi. Află la Asta-i România, duminică după amiază de la 2:30, la Canal D.